Hai că am ajuns și în Belgia, suntem undeva Machelen Village, nu știu exact cum se numește, dar o să vă arăt imediat cum se scrie, uitați, vedeți fix acolo sus. Mergem acum la Nike și la ce shop-uri mai găsim pe aici, să vedem ce produse găsim în outlet-ul ăsta. Sper să găsim niște dași destul de interesante, ia vedeți acolo, Machelen Village, ăla e, ăla de acolo de sus. Intrăm, vedem ce găsim și revenim din magazin. Hai că am ajuns și la Nike, ia vedeți aici cum intrăm frumos, să vedem ce găsim aici. Cea sport, uite acolo, extra 30 la alea, 14 euro mingile de fotbal. 14 euro astea, tricouri de sport, dry fit-uri la 25 de euro de la 38. Frumos rău ăsta cu Liverpool, să mor eu de nu-mi place. Și asta cred că e ăla de acasă, dar e de sezonul trecut și e 48 de euro. Așa, astea sunt tricouri simple. Tricouri simple la fabuloasă sumă de... Oh, super bine, 17 euro astea. Ia vezi, Atletico Madrid, frumos, asta e de copil, așa, așa. Ia să vedem preț. Asta, de asta second. 45 de euro de la 65. Bine, asta, ok. Ok, și asta de la Atletico. Frumos. Hanorac. Ia să vedem hanoracul ăsta cât e. 45 de la 65. Și asta este pe negru, asta e pe green. Place mai mult ăla pe negru. New Collection. Astea sunt cu materiale reciclabile, 75 de euro. Dar asta nu e redus, nu e nimic, asta e prețul lui? Descrie 2022 Collection. What? Vintage, nu-mi place așa de tare. Tricouri. 18 euro tricourile de la 25, toate tricourile astea de aici. Asta cu Just Do It, tot. Hanorace, ia să vedem. 52 de euro de la 75. Hanoracele astea. Și sunt și pe alb, care sunt tot la fel 52 de euro. Pantalonii ăștia îmi plac, ăștia îmi plac cum vin, chiar îmi plac cum arată. Tricourile astea 21 de euro. Asta e de fapt. Opa. 48 de euro. Cam mult 48 de euro, sincer, mi se pare. Să ne la Adidas. Ce să ăștia? Nike Ord Vision Low, 75 de euro, nebunii de astea. Deci astea sunt 75 de euro. 70 de euro, Court Royal 2-urile. Păi să nu am mai văzut până acum un outlet deloc. Aici tot are 30 încă. Astea sunt mercuriale, bă. Nu vă zic. Dar sunt cam scumpe sau? Ah, nu, uite. 45 de euro. 45 de euro astea și mai ai încă un extra 30 la tot aici. Ia să vedem. Și aici cât mai aici e tot extra 30. Paracheuri de băiat, dar de mens, ia să vedem. Nu văd niciun preț. Uite, ăștia sunt 90, ce să știu, 90. De basket ceva, cred că sunt o chestie de asta așa scumpi. Așa, uite, mai au acolo niște chestii. Card Vision Low. Asta este efectiv perechi de Air Force One. Bă, fix astea sunt perechi de Air Force One și sunt 75 de euro și mai au încă 30% perechile astea. Sincer, mi se pare super ok, gen perechile astea, gen, care arată așa și cu încă 30 chiar sunt bombă. Bine pe aici! Materiale reciclabile running, Nike Air Max SC. Și naiba SC-urile astea, nu le-am mai văzut. Bă, ce mișto sunt ăștia? 114 euro reduși de la cât or fi. Deci ăștia cât sunt retail-ul lor? Că sunt 114 euro sigur redus, că e și tehnologie de Air Max și așa. Dar nu știu care e prețul de retail, că nu-l scrie. Ia vezi aici, cutii de Nike SB. Janowski, ori zici că sunt astea, Chrome 2. Astea chiar sunt tare, în loc de Vans, chiar sunt foarte, foarte tare astea. Ia să vedem prețul aici. Ah, 59,99 cu încă 30. Bine. Deci ce e aici? Opa. Chiar dacă are capac, e încă 30. Da, știu, sunt multe fără preț, dar 45 ori zici. Ia vezi în cutiile astea așa. Nu mă dau nici așa pe spate, sincer. Dar sunt măsuri mare aici jos, nu? Sau ce-i cu astea jos? Genomuri. Nu neapărat. Cât sunt? 120 de euro genomurile astea. Alea sunt mens... 43. 43, ok. 130. 30%. Genomurile astea 120 cu încă 30 la fără capac aici. Aici tot la Ferraning. Ia să vedem aici la haine la încă 30. Extra 30 la haine. Ca noracul ăsta are extra 3. Uite asta. 65 cu încă extra 30. Nu e rău ăsta, sincer. Chiar nu e rău. Și la asta avem extra 30. Asta e un prim outlet în care văd ordine. E prima oară când văd ordine pe bune, gen. Chiar e ordine. Ia să vedem și aici la fete la 30. Astea sunt copii. Vezi mercuriale la extra. Astea sunt mercuriale, da. Vedeți? V-am zis eu că sunt mercuriale. Corbine, mi-am crezut că sunt Air Force One-uri, bă, astea și astea la extra 50, tot ce vedeți aici. 83, 40 de euro, 83 aici, 30, ok, deci doar acolo e 50, extra. Ce-s astea, mă? Astea ceva de running pe bune, gen, mă.
85, 47, 48, 64, 74. Oh. Opa. Extra 70. 44 cu extra 70. Bine, rău, asta. Bine. Vezi, extra 70. Asta e mai la extra 70 pe aici. Nike simplu. Opa, și ăsta e. Nike ăsta care e gen cu mâneci așa. Ce tare are mânecile astea. Și ăsta e tot extra așa. A, nu, aici e extra 50, ok. Dar aici e extra 70 la hanoracele astea roz, pe care eu o să-mi cumpăr unul. 99% îmi cumpăr un hanorac de ăsta roz. Ia vedeți-l, mă, pe ăsta. Cum vi se pare asta la 15 euro? E măsura M. Deci nu știu cum vine asta pe fată, dar nu știu, îmi place foarte mult cum se vede așa, nu știu de ce. Se pare mega comfy, dar cred că este cel mai bun deal pe care l-am găsit aici, sincer. Bă, ăsta o să fie, cred că îl iau, sincer, la 15 euro, naiba, la 70% chiar e foarte, foarte bine. Vedeți și bredurile astea? Să mai vedem ce mai sunt și prin restul magazinelor pe aici, pentru că aici la Nike, sincer, nu m-au dat pe spate, în afară de hanoracul ăsta nu e nimic care să merite. Am văzut că au și ăstea. 54, asta chiar merita, dacă mai îmi dădea un 50 la ea, la 20 de euro chiar mi-o luam. Da, așa, 55 de euro n-aș da pe ea, dacă îmi dădea 50, pe bune, că era top, top, top. Sunt 51,99 și mai iau încă 50, un Leon shorts. Bă, m-am tâmpit ăștia. Ia vedeți, Adidas, ăștia care sunt? Size 36, 590 de euro nebuniile astea. Versace-urile astea de femei, cred că au pe talpă, pe prețul, da. 320, redus, deci 50%, bine, la Versace așa în general, e cam 50% la tot la Versace. Mamă, ce urâte sandalele astea, mamă, mocasinii ăștia, cât de urât sunt. Mergem și la Adidas acum. La TNF n-aveam cum, stai că am ce-o pungă în mână, ia să vedem. Gecile astea cotor costa, ia vezi. 188 de euro, bine geaca asta 180, mamă, dar cât de groasă e, sunt două gen, de-aia mega, mega groasă, 188 de euro, super bine, astea sunt mega subțirele, 181 asta, mamă, ce frumoasă e, geaca asta mi se pare foarte frumoasă la 181 de euro, bine, și asta bănuiesc că e tot 181, excluem from promotion, ok, 201 euro asta, dar ce promotion, e vreun promotion pe aici? Ia să vedem. Pending e 20% off, ok. Excluded from promotion. Așa, astea sunt tot excluded. Asta nu e, 134 de euro asta. Dar nu-mi place. Polarul ăsta, 87 de euro. This color. Polarul ăsta de la TNF. Deci cecile astea nenorocidere de groase. Cam de așa, 302 euro. Cam mult, 302 euro, adică n-aș da. Polar așa frumos, ia să vedem. E, 67 de euro asta. Polarul ăsta. Dar nu prea îmi place, dacă era poate altă culoare. Așa nu prea îmi place mie cum e, cum se vede nebunia asta. Crunecuri 50 de euro, crunecurile 250 de lei, crunecurile e ok. Gegi groase și acolo mai sunt gecuțe iar. Da, e ok la TNF. Bine, nu chiar asta. Asta e drive, nu e hidro așa. Ia să nu-mi preț. Seamănă cu aia mea, e foaie de ceapă, asta e un pic mai grosuță. 101 euro, 500 de lei aia. Cam asta e ce am găsit aici la TNF în Belgia. Mai mergem și la New Balance și la Adidas să aruncăm un ochi așa, dacă e ceva mai interesant. Dacă nu e nimic interesant, vă arăt doar în Adidas, dacă New Balance nu e nimic. Tocmai ce am ieșit din outlet-ul ăsta de aici, de la intrarea din Belgia. Ei bine, mi-am luat două produse, mi-am luat o pereche de pantaloni. Perechea asta care arată foarte bine pe mine, nu știu, mi-a plăcut foarte, foarte mult cum arată perechea asta de pantaloni. Am dat 9 euro pe perechea asta. Stați un pic, că asta nu-i tot. Mi-am mai luat și un hanorac. Sunt eu maniac rău de tot cu rozul ăsta. La fel mi-am luat și din outlet-ul ăla în care am pus un polgar, dacă voi mai știți, o bluză de la ECG. Păi stați un aibă, am dat asta un pic. Stați că nu știți că vă mint. Păi am dat 13,49 euro și pe aia am dat 9 euro, da? Deci asta a fost 13 euro jumate. Hanoracul ăsta care tot de la fete, vă dați seama, normal, hanorac de la fete roz, dar vine foarte, foarte bine. Un outlet reușit, sincer, pe lângă ce am mai găsit până acum în Europa. Și ca de fiecare dată, nu uitați de like, share, com, subscribe, toate alea rele, nu uitați să dați follow pe Instagram la Georgescu. Și da, fraților, ne vedem data viitoare, probabil cu un vlog tot din outlet-uri sau să vedem ce mai scoatem. Noi acum mergem spre Luxemburg, v-am pupat, pa!